Bună ziua, dragii mei și dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou filmuleț altfel, după cum v-am bine obișnuit în ultima perioadă de timp. Dragii mei, dragile mele, ce mai faceți voi dincolo de toate subiectele acestea care vi se par poate interesante sau poate lipsite de atracție pentru unii dintre voi, poate vi se par stupide? Aștept comentariile voastre, dragii mei, dragile mele. Sper să nu fiți chiar atât de răi cu mine. Da, este clar, cine are plăcere să vizioneze și astfel de videoclipuri poate să o facă în continuare, iar cine nu, bineînțeles, este liber să plece. Dragii mei, ce îmi doresc eu astăzi să discut cu voi despre anumite gesturi extrem de stupide pe care anumiți oameni le fac în jurul nostru atunci când simt că noi avem o energie cu totul și cu totul diferită de a lor. Și bineînțeles când simt acești oameni că tu ești ales sau aleasă. Da? Pentru că este clar, mi-am propus să dezvolt această categorie de oameni, să dezvolt teme pe seama acestor categorii de oameni pe care i-am numit aleși sau alese, pentru că așa sunt ei numiți de către cei mai mulți dintre colegii mei aici pe YouTube și sper că mulți dintre voi, dragii mei, dragile mele, vă veți recunoaște în această categorie de oameni. Eu una mă recunosc din plin în această categorie, nu vreau să spun neapărat că sunt eu cine știe cine, nu, pur și simplu suntem altfel. Da? Hai să vedem, dragii mei, dragile mele, care sunt acele gesturi pe care oamenii le fac atunci când sunt în imediată apropierea voastră. Da? De ce fac aceste gesturi? Păi pur și simplu pentru a te discredita, pentru a te pune într-o lumină proastă, da? Pe tine care ești ales sau aleasă. De ce? Pentru că acești oameni sunt atât de geloși și atât de rupți de invidie față de tine, încât nu suportă lumina ta, nu suportă modul în care tu te îmbraci, nu suportă modul în care tu apari, nu suportă felul tău de a fi și așa mai departe, da? Gesturile pe care cei mai mulți dintre acești oameni care apar lângă tine sunt cele mai multe dintre ele de a lua atenția de deasupra ta, da? Și a muta-o asupra lor, da? Adică de a se bucura ei în loc de a fura acest privilegiu al tău de care știu clar aceste persoane că tu te bucuri în cea mai mare parte a timpului, da? Tu te bucuri de atenție pentru că ai captat și captezi această atenție fără să-ți dai seama și fără să vrei, nu faci asta în mod intenționat, dar pur și simplu așa ești tu. Da? Tu captezi această atenție în mod, să zicem așa, nativ, pe când aceste persoane, atunci când vor veni în contact cu tine, da, în mod clar vor dori să atragă atenția de deasupra ta și să o atragă asupra lor. Da? Bineînțeles, făcând cele mai năstrușnice lucruri sau spunând cele mai idiote lucruri în anumite momente, făcând cum să zic, cum se numesc acei, pe clowni, făcând pe clownii de la circ, da? Exact așa, ca niște clowni se comportă în jurul tău și bineînțeles că în același timp vor să-ți atragă atenția în acele momente, bucurându-se pe deplin de faptul că ți-au știrbit puțin liniștea sau pacea ta sau echilibrul tău în acele momente, da? Așadar, aceste persoane vor face întotdeauna totul pentru a căpăta 5 minute sau 5 secunde de glorie și bineînțeles că seara când ajung acasă își doresc să sărbătorească acest lucru. Da. Pe mine, dragii mei, dragile mele, nu mai miră nimic în legătură cu ceea ce văd în jurul meu. De cele mai multe ori, bineînțeles că sunt uimită. Cel mai mult mă uimesc, cum să zic, copiii care se manifestă liber în jurul meu și bineînțeles că pe ei nu am cum să-i blamez. Copiii sunt liberi să se manifeste absolut cum vor ei și noi, adulții, suntem liberi până la urmă să ne manifestăm cum dorim noi, dar să fim autentici. Deci, da, cred că asta ne lipsește nouă. Cred că asta le lipsește tuturor sau majorității adulților din ziua de astăzi. Le lipsește autenticitatea, le lipsește modul acesta ingenu de a fi. Da, pur și simplu noi am uitat să fim copii, am uitat
să ne amintim de acea perioadă când eram cu adevărat, când eram adevărați, da? Adevărați și adevărate. Da, cele mai năstrușnice lucruri pe care oamenii le fac când sunt în prezența ta, păi, nu știu, de exemplu, s-ar putea să te afli cu cineva într-o încăpere și acea persoană, dorind să te discrediteze, văzându-ți preocuparea, poate că tu, să zicem că ești într-o sală de așteptare, da? Ești la medic și aștepți să-ți vină rândul. Poate ești la stomatolog, da? Am dat și eu un exemplu. Poți să fii în orice altă sală de așteptare. Poate că ești la gară și aștepți să vină trenul. Aceste persoane, dragii mei, vor face totul să-ți atragă atenția sau să ia atenția de deasupra ta, pentru că ei te vor vedea pe tine foarte focusat sau focusată să-ți vezi de treaba ta. Da, poate că tu cauți ceva în telefonul tău sau vrei să-ți vezi pur și simplu de trebușoara ta și nu vrei să te bage nimeni în seamă și nici nu vrei tu să bagi pe nimeni în seamă, cum se obișnuiește de cele mai multe ori, mai ales la noi. Dar de ce vor ei să te bage în seamă tot timpul? Pentru că aceste persoane, acești oameni decepționați ai sorții, nu pot altceva să facă decât să se intereseze de ceea ce faci, unde muncești, lucruri din acestea care pentru tine nu au nicio importanță, da? Pentru că până la urmă cu toții, fiecare dintre noi trebuie să facem ceva pe această lume și nu trebuie să devină acest lucru neapărat subiect de discuție, mai ales cu un străin sau cu o străină, da? Câți bani câștigi, îți merge și afacerea aia, înseamnă că ești bine, wow, bravo! Bravo, bravo la suprafață, dar pe dedesubt îi roade invidia. Da? Da, de cele mai multe ori, dragul meu sau draga mea, tu ca ales sau ca aleasă vei recunoaște faptul că preferi să rămâi în liniște, preferi să rămâi tăcut sau tăcută, bineînțeles descoperindu-ți din ce în ce mai mult veleitățile tale de Buddha. Un mic Buddha te recunoaște în această lume, o lume cu totul și cu totul absentă, aș putea să spun, pe de-a întregul. Tu te abstragi în lumea aceasta a ta interioară și aștepți ca acești oameni decepționați ai sorții să-și vadă și ei de pătrățica lor, să-și vadă și ei de treburile lor, dar bineînțeles că aceștia nu o să o facă niciodată, pentru că treaba lor este să te scodească pe tine și treaba lor este să afle cât mai multe lucruri despre tine, dacă nu de la tine, atunci de la cei din jurul tău. Bineînțeles că ei vor fi foarte interesați ce faci, cu ce te ocupi și bineînțeles câți bani câștigi. Ca să știe și ei, dacă meriți respectul lor, dacă trebuie să plece capul pe lângă tine când trec pe lângă tine, dacă meriți să te salute sau, mă rog, lucruri din acestea cu totul lipsite de importanță, care pentru ei contează foarte mult. Da, un alt lucru pe care îl fac acești oameni decepționați este să fie în competiție cu tine tot timpul. Da? Acești oameni se simt amenințați, dragii mei, dragile mele. În momentul în care tu apari în calea lor, pur și simplu este un semn de alarmă, da, pentru ei, pentru că deja se gândesc, wow, această persoană a apărut, wow, înseamnă că din nou va capta toată atenția, din nou nu mai pot bucura de atenție. Știți cum se manifestă exact ca copiii mici? Îmi cer scuze de cacofonie, dar asta este. În vorbire se permite, nu trebuie să pun virgulă. Da, ca și niște copii mici care vor atenția părinților lor, da, exact așa se comportă aceste persoane. Sunt total imature, total nedezvoltate psihic, emoțional și pe toate planurile și vor atenția ta sau vor să te discrediteze plasând atenția de la tine, de deasupra ta, spre ei înșiși, da? Pentru că, v-am spus, aceste persoane vor vrea întotdeauna și întotdeauna să fie în competiție cu tine, să știe că au reușit, da? Au reușit să te învingă o dată și încă o dată, ca să se simtă și ei măcar pentru 5 minute bine, ei sau ele. Da? Un comportament de asemenea abuziv, ca să zic așa, ar fi acela de a vorbi la telefon și de a o face într-un mod foarte tare, foarte
glăsuitor, ca să zic așa, nu-mi vine cuvântul acela. Când se află acești oameni în societate, da? Când se află mai ales în prezența ta, aceste persoane vor să se dea foarte importante că au cu cine să vorbească la telefon și mai ales, vezi, Doamne, ce subiecte dezbat ei la telefon cu apropiații lor, da? Sau poate cu membrii familiilor lor. Adică ca să auzi și tu până la urmă cât de importanți sunt ei și cât de importanți sau importante și cât de deosebiți sunt ei de tine, da? Care tu nu ai acest privilegiu să vorbești cu cineva la telefon despre acele lucruri. Da. În fine, v-am spus, aceste persoane vor dori întotdeauna să fie în competiție cu tine. De ce? Pentru că se simt amenințați, amenințate. Pentru aceste persoane, mai ales în momentul în care te văd mai realizat sau realizată decât ei, se simt amenințați. Nu au cum să se simtă altfel. Ar vrea să primească și o felie din tortul pe care tu l-ai primit deja. Da. Mesajul pe care tu poți să îl oferi acestor oameni decepționați ai sorții poate fi următorul. Dragul meu, draga mea, dacă ai și tu nevoie de acea felie de tort, va trebui să muncești pentru ea, da? Va trebui să faci și tu, să treci și tu prin ce am trecut eu, cel puțin ca să ajungi la nivelul la care crezi tu că sunt eu. Da, tu, dragul meu sau draga mea, ca aleasă a sorții, ai putea să gândești așa în legătură cu acei oameni decepționați ai sorții. Da, din păcate, asta se întâmplă cu majoritatea dintre noi, mai ales, și spun eu, mai ales în relațiile apropiate, da, mai ales, sau până și în relațiile apropiate, până și în relațiile de îndrăgostiți, da, în care se mai întâmplă din când în când să cădem pradă unul altuia. Și ce să facem? Ne manifestăm ca atare, da? Adică ca doi îndrăgostiți, dar doar de văzul lumii, ca să cădem, ca să stârnim invidia sau gelozia oamenilor din jurul nostru. Și pe de altă parte, când suntem noi în intimitatea noastră, suntem vai de mama noastră, adică în sensul că și acolo apare această competiție, da, permanentă între cei doi îndrăgostiți, astfel încât până la urmă cei doi nu-și mai dau seama de ce sunt în acea relație și dacă acea relație este să se completeze reciproc sau pur și simplu sunt ca doi begări, da? Ca doi cerșetori care cerșesc atenția celuilalt. Fiecare dintre ei cerșește atenția celuilalt la nesfârșit și nu se mai satură de acest aspect. Da, cam asta este când vorbim despre oamenii decepționați și despre voi aleșilor, despre care am ales să vorbesc și în acest filmuleț. Da, nu știu ce este mai important pentru voi în aceste momente, nu știu ce este mai important pentru voi să faceți de acum înainte, având în vedere că știți toate aceste lucruri și vă recunoașteți în aceste scenarii. Important este ca să-i lăsați pe fiecare să se manifeste cum vor ei, să plecați, bineînțeles, din locul în care ei se manifestă cum au început să se manifeste când erați voi în prezența lor. Și dacă nu puteți să plecați, bineînțeles, veți mai rămâne un timp până când vă veți lua rolul de om căruia a venit rândul la medic. Da, spuneam că poate sunteți la medic și așteptați. Și veți intra în rolul respectiv de om care a venit acolo pentru a primi un serviciu, după care veți pleca și, bineînțeles, nu aveți decât să vă manifestați și voi cum doriți în momentul în care veți fi mai departe de acea persoană căreia i-ați stârnit reacțiile, da? Reacțiile de potrivă, reacțiile de luptă. Da, dincolo de toate acestea, dragii mei, dragile mele, ce vreau să spun este că voi ca aleși sau ca alese ale sorții nu înseamnă că trebuie să fiți așa pe un mare piedestal al acestei existențe și că trebuie să vă manifestați ca cine știe ce oameni spirituali sau spirituale și să vai acum când ieșiți în societate și dacă nu știu, vedeți că cineva vă bârfește, cineva aproape de voi, da, vă bârfește sau se uită la voi urât și așa mai departe și mai fac și semne, nu știu de care, obscene spre tine, nu înseamnă că în acele momente trebuie neapărat să faci pe prostul, pe proasta sau pur și simplu să cobori în tine și să spui lasă și asta va trece, da?
nu înseamnă că tu nu ești om, da? Tu ai libertatea, dragul meu sau draga mea, chiar dacă ești un ales sau aleasă, ai libertatea să te manifesti cum îți vine în acel moment, da? Asta nu înseamnă neapărat că o să te duci spre acei oameni și o să dai cu ei de pământ. Nu poți să faci asta, da? Pentru că regulile sociale pe care trebuie să le respectăm cu toții ne interzic acest lucru, da? Și până la urmă, cred că nici sufletește vorbind nu ai putea să faci asta, dar pe de altă parte poți să-i înjuri și tu la fel de frumos în mintea ta cum o fac ei, da? Adică dacă ei te vor bârfi într-un fel și te vor trimite undeva, bineînțeles că și tu poți să faci același lucru în mintea ta, fii sigur sau sigură că te vor auzi. Și imediat își vor schimba, cum să zic, gestica, da? Vei vedea cum gesturile lor se vor schimba, mimica feței lor se va schimba automat în momentul în care vor auzi. Va fi ceva de genul, wow, a îndrăznit să mă înjure, mamă. Adică, știi, ei nu s-ar fi așteptat la asta din partea ta. De-aia spun, tu ca ales sau ca aleasă ai dreptul să te manifesti absolut cum vrei tu, pentru că nici tu ca ales sau aleasă nu trebuie să ții în tine totul și să ajungi neapărat la spitalul de nebuni pur și simplu pentru că ai avut de a face cu tot felul de nebuni în jurul tău, da? Pe care trebuia să-i suporți. Tu nu ești aici să suporți pe toată lumea și nu ai venit pentru a te manifesta ca un om spiritual între lupi, da? Asta nu cred că este menirea ta aici pe pământ. Da, poți să te manifesti ca un om spiritual sau ca un bărbat sau ca o femeie spirituală în momentul în care ești acasă, în intimitatea ta, da? Bineînțeles, acolo te poți deschide față de Dumnezeu, față de divinitate, față de îngeri. Poți să trimiți toate gândurile tale de bine, sentimentele tale de bine spre întreaga umanitate. Poți să-ți ceri iertare dacă simți nevoia să faci asta. Dar atunci când ești în lume, atunci când ești încolțit sau încolțită de către acești decepticoni ai societății noastre, poți să te manifesti și tu la fel de liber cum o fac și ei. Da? Nimeni nu te reține de la a o face. Da. Sper să nu fiu interpretat acum că voi spune, da, știi că un om spiritual nu ar face asta, adică să răspunzi la ură cu ură. Da, poate că nu ar face asta, dar totuși eu sunt un simplu om și aleg să răspund cum simt eu în acel moment pentru a mă descărca. Da? Pentru a mă descărca, pentru a mă simți și eu bine. Pentru că sunt un simplu om. Da, și cu asta cred că am spus totul. Nu este cazul să ții în tine toată acea răutate pe care o primești din exteriorul tău. Da? Nu este cazul să ții în tine și clar, odată cu defularea va veni și refularea. Da? Refularea, adică să arunci în exterior tot ceea ce ai primit spre tine la un moment dat. Da, cam asta am avut de spus despre voi, dragii mei, aleși sau alese ale sorții în aceste momente. Cam ăsta este subiectul la care m-am gândit astăzi. Pe de o parte, pe de altă parte vroiam să vă spun că la noi aici este un timp foarte frumos, la noi aici la mare. Da, marea vă așteaptă. Era puțin murdar astăzi într-un colț al ei, dar cealaltă parte a mării este curată. Se poate merge la apă, se poate face baie. Apa a început să se încălzească, chiar era destul de caldă astăzi. Și da, cred că merită să faceți o plimbare sau, mă rog, măcar o mică excursie până aici sau unde vreți voi să faceți o excursie, da, indiferent unde. Poate vreți să mergeți undeva în natură, nu neapărat la mare sau la munte, indiferent unde ar fi, este important să alegeți să vă deconectați puțin de realitatea asta a voastră care nu este mereu atât de prietenoasă, da, să-i spunem. Da, așadar, acesta a fost subiectul pe care l-am dezbătut astăzi, gesturile stupide pe care anumiți oameni de lângă noi le fac în momentul în care ne văd pe noi ca cei fiind altfel decât ei, cei fiind aleși sau alese ale sorții. Dragii mei, dragile mele, sper că v-am captat atenția și cu acest subiect. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă mulțumesc de like, share,
și ce mai vreți voi să oferiți aici pe YouTube de energia voastră benefică, bineînțeles, și de toată deschiderea pe care o aveți în a urmări aceste videoclipuri. Vă mulțumesc încă o dată și vă urez o zi și o seară cât mai plăcute în continuare și un weekend minunat, dragii mei. Toate cele bune, vă pup și vă iubesc!